Ce faceți atunci când cumpărați un produs sau serviciu și acesta nu corespunde așteptărilor? Cum depuneți o reclamație și ce trebuie să conțină aceasta? Dar dacă sunteți comerciant sau prestator de servicii, știți cum trebuie înregistrată, examinată și soluționată corect o reclamație? Sunt întrebări simple, dar care în practică generează foarte multe neclarități. Consumatorii cât și mediul de afaceri au nevoie de instrumente clare, dar și accesibile pentru soluționarea problemelor care apar în relația de consum. Tocmai de aceea am lansat Ghidul consumatorului privind depunerea reclamațiilor, dar și Ghidul profesionistului în soluționarea reclamațiilor consumatorului. Ne-am propus să aducem aceste informații mai aproape de cei care au nevoie de ele și să explicăm într-un mod practic cum pot fi utilizate. Consider că astfel de instruiri sunt foarte importante, deoarece protecția consumatorului înseamnă nu doar existența anumitor drepturi, dar și capacitatea de înțelegere și utilizare a acestor drepturi atunci când avem nevoie fiecare dintre noi. Din experiența mea de formare și educare în domeniul protecției consumatorului, văd cât de importantă este ca informația să fie explicată simplu, clar și practic. Iar sesiunile de acest tip fac tocmai această legătură. Îi ajută pe oameni să înțeleagă ce trebuie să facă atunci când au o problemă, cum să depună o reclamație și care sunt mecanismele de protecție a consumatorului. Personal, consider că aceste sesiuni sunt foarte valoroase, deoarece ele permit transferul de informații și transformarea acestor informații în cunoștințe necesare acolo unde simțim nevoie de a fi protejați. Vreau să aduc sincere mulțumiri, în primul rând, formatorilor pentru structura și complexitatea informației care a fost adusă astăzi. În primul rând, o mențiune pe care aș vrea să o aduc din start este că modul în care a fost transpus drepturile consumatorului într-un mod clar și succint au făcut diferența dintre alte cursuri la care am participat, pentru care vă sunt recunoscătoare. Un mare avantaj a fost faptul că ați îmbinat partea teoretică cu partea practică. Studiile de caz pe care ni le-ați relatat aici au făcut o mai mare claritate în aplicarea acestor norme destul de complexe privind legislația, privind drepturile și obligațiile consumatorului. Mulțumesc totodată pentru că ați creat un spațiu sigur și interactiv de comunicare între noi specialiștii și ați oferit răspunsuri clare și detaliate la toate întrebările care au venit din partea colegilor. Plec de la acest curs cu instrumente clare pe care le voi aplica în practica mea profesională și le voi recomanda și colegilor mei, de asemenea și clienților care îmi vor solicita o opinie în ce privește drepturile consumatorului. Vă mulțumesc și mult succes! Vrem să mulțumim organizatorilor pentru această sesiune, a fost foarte productivă. Ne bucurăm pentru interesul acordat mediului de afaceri și în primul rând ne face plăcere că ideile companiei de digitalizare sunt împărțite la nivel național și respectiv ne bucurăm și pentru susținerea europeană. Ca reprezentant al clubului de fitness și wellness, care este cel mai mare în Republica Moldova, vreau să mulțumesc partenerii noștri pentru invitația, de atât că inițiativa aceasta este binevenită. Noi tindem spre Uniunea Europeană, tindem spre digitalizare, spre renovare. Ideea este foarte bună, noi mulțumim, vă mulțumim și mergem mai departe. Pentru mine, ca avocat, acest curs de instruire a fost deosebit de util, în special pentru valoarea lui practică, dar și pentru discutarea cazurilor din practica judiciară. Vreau să spun că și instrumentele, anume ghidurile pe care le-am descărcat, le voi folosi în activitate și în consilierea juridică a clienților, care deseori se adresează cu probleme ce țin de dreptul consumatorului. Vreau să mai menționez că aceste instrumente, și anume ghidurile, pot fi descărcate și de către consumatori, au un limbaj accesibil și pot înțelege ușor cum își pot apăra drepturile și unde să se adreseze atunci când, ca și consumator, consideră că dreptul lor le-a fost încălcat. Referitor la acest proiect de informare atât avocaților cât cred și alți cetățeni, pot să spun că a fost unul productiv. Persoanele care au comunicat această informație au expus clar această informație, în special au expus ce drepturi și obligații au comercianții. Se conduc de legea 105 prin care urmează a fi comunicat consumatorilor drepturile când își aleg acel produs, cât și obligațiile de a fi contactat inspectoratul în caz că produsul este neconform sau nu corespunde normativelor tehnice. Am fost informat detaliat privind
drepturile consumatorilor și obligațiile acestora în cazul când informează inspectoratul, comerciant să fie informat despre produs din ce cauză nu corespunde sau urmează a fi returnat sau urmează a fi reparat sau alte neconformități și după, în caz de nesoluționare, urmează a fi informat și inspectoratul pentru protecția consumatorilor, adică produselor nealimentare sau alimentare în dependență de caz. Consider că aceste sesiuni de informare sunt foarte binevenite, deoarece nu toți știesc că legea 105, nu toți se informează de pe site-ul inspectoratului referitor la drepturile și obligațiile lor în procesul de achiziție a unui bun. Totodată reduce din acea emoții chiar negative sau acea presiune pusă atât pe agenții economici cât și inspectorat, cât și pe avocați în caz când clientul vine așa cu emoții mai negative. Aceste sesiuni adică degajă atmosfera și totodată oferă un mod mai rapid de a soluționa litigiul sau problema care a apărut în momentul achiziției unui produs sau serviciu. Da, mulțumesc foarte mult echipei, am numai cuvinte de laudă. În urma sesiunii am înțeles mult mai clar cum se construiește în practică o reclamație, ce trebuie să conțină, ce documente o susțin, cui trebuie adresată și ce soluții poate solicita consumatorul. Mi-a fost util și să văd cum se abordează o situație concretă din ambele perspective, atât a consumatorului cât și a profesionistului. Ca viitor jurist, această abordare m-a ajutat să înțeleg mai bine cum poate fi identificată soluția juridică potrivită înainte ca o problemă să ajungă la litigiu. Mulțumim organizatorilor pentru prezentarea seminarului. Am acumulat și am primit informații destul de utile, interesante, care ne va ajuta pentru viitor să fim printre cei mai buni, toți clienții să fie satisfăcuți. Deja, dacă ei sunt satisfăcuți, să vină și alții. Mulțumim și sperăm să fie și pe viitor astfel de seminare. Accesați pagina ecc.md și descărcați ghidurile pentru mai multe detalii.